Aoleu, ce Doamne, mi-au crescut în cap, oameni buni. Vai de mine, nu băgați în seamă, mi-am cumpărat așa, de fapt nu, mi-o dat-o de la spital. Că o zis una aici pe YouTube. Oarecare o știe pe Mariana Bolog. Stai că mi s-a întins și maxilarul ăsta, nu m-am picat, oameni buni, că mi s-a întins. Așa, dar ce față lungă am, mamă. Oare de ce? Să bagă? Cine să bagă? Lampa la Aladin? Na bine. Care o știți pe Mariana Bolog? Femeia asta care, nu știu dacă e femeie, bănuiesc. Dacă vrea cineva să vadă dacă are absorbant în pantalon sau nu, nu știu. Dar mi-a lăsat o femeie comentariu acolo la ultimul video pe care l-am pus. Înregistrarea cu Vetuța, cu Saveta Mureșan. Și nu știu de ce, am avut o presimțire, au zis că Elike Menovelis mi se arată mie că și-a pierdut creierul acolo. Știți unde, nu? Se vede? Na, acum, ce se află pe tron, e premiu pentru voi. Cine o găsește pe Mariana Bolog? Se spune că și-a pierdut creierul acolo. Vă dau hârtie igienică, avem bun, e parfumată. Și pentru ăștia care nu se spală, vă ajută bine, știți că măcar e parfumată hârtia igienică. Că mulți care îmi lasă comentarii, nici măcar nu spălați, știi? Da, da, lasă comentarii. Auzi tu, Mariano? Mariano Bolog, de pe ce coteț ai aterizat pe contul meu de YouTube, ha? Nu știu ce înseamnă coteț, ești, doamnă? De pe ce parașută? Vezi, acolo te așteaptă, ți-ai pierdut în cazul în care ai, știi? Nu știu dacă le ai pe toate trei sau câte creiere ai tu. Dar numai repede să vii că dacă stă prea mult la murat, să faci șnițel. Și apoi cu șnițelul te papă chelăbuț. Știi ce zic? Și nu mai poți să gândești, da. Și, da, cam asta e treaba. Am mai vrut să zic ceva, dar nu știu, nu. M-a lăsat acum artificul meu. Dar dacă mai continui să scriu prostii, cred că o să-mi pun mintea cu tine, că, da, am impresia că vreau să învârt un pic cu șurubelnița pe acolo. Da. Nu ți-o rușine, mă, femeia, să apar tu pe contul meu de YouTube și să-mi spui că am probleme pentru faptul că ce? Că am pus video la registrat cu Saveta Mureșan? Sau ești cumva vreo femeie de prin Cluj, pe la care o dona bani? Sau din România? Hai că așa de dat bani, cum lua de la noi sau coșărci, știi? Cine ești? Mariana Bolog. Hai numai repede, ia-ți de acolo creierul, că am nevoie să-mi folosesc hârtia igienică, știi ce zic? Numai repede. Hai, că m-am înregistrat prea mult. Și nu mai fi obraznică. Dacă ești obraznică, dăm cu spirit Mona și apoi o chemăm pe maica Grațiela să-i exorcizeze un pic. Și ce spun? Neobrăzată de obrăznicătură care ești tu. Și după ce vii și ți iei creierul de acolo, după aia să te duci să dai măcar la porci. Poși. Ha? Ceau, les.